fel de home video. Nu, ăsta e pe aici. Cum? Home video? Așa, ca contacte, ca pe Odlu, ca pe YouTube. Nu scoate limba. Că și în Photoshop nu se lucrează. Nu arată mușcă. Bravo. Măcar ai și arăta față de mine. Ce? Măcar ai și arăta față de mine. Da, nimic și altă. Lucrează că eu... Tot e bun. Astea-s pline, da.